Cine sunt eu? Sunt un om care a văzut minunile lui Dumnezeu. A simțit ceea ce înseamnă Dumnezeu și nu voi nega niciodată faptul că Dumnezeu vorbește, Dumnezeu este în viață, Dumnezeu face minuni, Dumnezeu este iubire. Ce am împotriva celor care se numesc oamenii lui Dumnezeu, fie ei orice religie. Ce am eu cu grupările religioase, bisericile, adunările, care se numesc ale lui Dumnezeu și spun că acolo îl găsești pe Dumnezeu și vei ajunge în rai, vei experimenta minuni dacă faci parte din grupul lor. Să vă explic. Numărul. Ce număr? Începutul. Vrei să-L găsești pe Dumnezeu, îl cauți pe Dumnezeu, nu ai prea multe locuri în care să faci asta. Și bineînțeles unde mergi. La o biserică, orice religie este ea, oriunde ești, cauți o biserică. Un loc să simți că ești în legătură cu Dumnezeu. Bine, ai ajuns acolo. Simți că este Dumnezeu, simți că este cu tine, lângă tine, simți că ai făcut ceea ce trebuie, ești într-un loc liniștit în care gândurile, toate gândurile tale sunt într-un loc predestinat pentru a te închina lui Dumnezeu. Bine, mai este și o mulțime pe acolo pe lângă tine și, bineînțeles, de ce nu, un om care se numește om al lui Dumnezeu, un preot, un pastor, un călugăr, un ceva de la orice religie. Este un om care spune, la mine veniți să vorbim și să vă vorbesc despre Dumnezeu, să vă spun cum se face, ce se face. Ascultați slujbele, ascultați ceea ce vorbesc, ceea ce cântă, ceea ce vă îndeamnă să faceți. Vorbesc ei despre Dumnezeu? Vorbesc despre minunile lui Dumnezeu? Strict minunile lui Dumnezeu. Îți vorbesc acești oameni ai lui Dumnezeu, că așa se numesc ei, despre Dumnezeu? În ce fel? Ok. Te lasă pe tine să întrebi ceva despre Dumnezeu? Te lasă pe tine să mărturisești o minune de-a lui Dumnezeu? Ce am eu cu oamenii care se numesc și instituțiile care spun aici vorbim despre Dumnezeu, Biserica lui Dumnezeu. Aici este Biserica lui Dumnezeu, dar noi nu vorbim despre El și cu El. Dacă îl menționează de câteva ori, ce vă spun oamenii la care mergeți cu problemele voastre sau cu întrebările voastre despre Dumnezeu? Este sau nu este locul acela, locul în care Dumnezeu este slăvit? Pentru că dacă tu mergi într-un loc unde doar vrei să-L găsești pe Dumnezeu, îl găsești peste tot unde vrei să-L găsești, da? El este pretutindeni. Am dreptate? Dar dacă vrei să auzi despre minunile Lui, să auzi despre Dumnezeu, unde mergi? Unde mergi? Și dacă ai ajuns într-un loc în care crezi că este locul unde Dumnezeu apare, face minuni, se vorbește despre El?
sunteți îndemnați să vă rugați direct Lui. Cum? Prin sacrificiu, prin durere. Să vă considerați mereu niște nemergi, niște nenorociți, care iată l-a spus pe cruce pe Iisus Hristos. Sau vi se spune despre iubirea lui Dumnezeu? Da, sunt împotriva acestor adunări, acestor grupări, acestor rugăciuni, acestor religii, pentru că știu că în momentul în care vor răbit despre Dumnezeu, cu voce tare, în special în adunări, în mulțimi, în biserici, acesta face niște minuni incredibile. Te face puternic, te face curajos. Îți arată ce poate să facă, se bucură. Dumnezeu se bucură. Dumnezeu este putere și este puterea fiecăruia dintre noi oamenii. Dacă liderii, pastorii, oamenii din jurul vostru, de la biserici sau unde mergeți, pentru că vreți să-L căutați pe Dumnezeu, ei nu vă vorbesc despre Dumnezeu, atunci voi ce faceți acolo de fapt? A cui este biserica? Ai cui sunteți voi? Voi continua să fiu împotriva voastră. Da. Pentru că vă dați ceva ce nu sunteți. Voi continua să spun cât de aproape este Dumnezeu și că acesta vrea ca lumea să vorbească cu El. Și că gândurile Lui nu sunt gândurile noastre, ci ca distanță de la pământ la cer, adică acesta vrea lucruri mari și minunate. Doamne, te iubesc.